Bună! Ce faci? Bună, bine. Îți place aici? Nu. Nu? Nu. Ții de trenduri? De ce? Trenduri. Ce? Trenduri? Nu. Cum te îmbraci? Păi eu așa mă îmbrac de 4 ani. Și cum ți-ai ales ținuta? Botezatul mi-a dat-o. Botezatul? Da. Și tu ce ai spus când ai Dar pe văzut-o? tine cine Care a te-a fost primul? Eu, singură. Îți place? Nu? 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 Nu-ți place tulsarea sau nu-ți place Nu-mi culoarea? place culoare, ești extraterestră așa. Nu. Vrei să mă dezbrac ca să mă asortez cu... Da. Nu aici, ăsta? nu aici. Da? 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 Da. Dar tu să rămână. Pentru ce televiziune? Pentru Evo TV Revolution. Ce? Prima televiziune online din România. Și când apa... Din 25 martie, scrie aici. Nu. Nu. Pentru să vă meargă bine, să fiți sănătos, să luați salariile la timp. Dar prima Să televiziune offline când o scoateți? Offline. Păi sunt deja scoase, majoritatea sunt nu, offline. Da. Aia când închizi computerul să pornească televiziunea. Să rămână. Ăla se numește televizor. Da? Da. Nu cred. Când închizi computerul. Aș dori un mandat de la OnLive. Să Online. rămână. Da. Hai, zi ceva de modă, de ce vin la Versace? Să filmez, să fac material cu dezbrăcatul. Atât? Și ție nu-ți pasă cum te îmbraci, cum nu te îmbraci, nu contează. Nu nu. poți să ieși în chiloți. Da. Da? Pe bune? Serios. Chiar nu-ți pasă? Nu. Nu-ți pasă ieșiți ce lumea? Nu. Dar ai prejudecăți? Nu-ți plac oamenii verzi în cap? Nu. Nu adică nu-ți plac sau nu adică îți plac? Nu-mi plac. În situația de față, că dacă oprești microfonul te pup, dar așa trebuie să Bine, nu hai plac. că opresc microfonul și mă Da, pup. oprește. Gata. E legat. Îmi pare bine. Pa. Am văzut Prestige, am văzut Dynasty. I-am văzut pe toți ăștia care se cred mari vedete și ne vedem la următorul eveniment, nu? V-am pupat. Gata, hai. Lăsați-mă, papa, sunt Andreea. Evo TV, TV Revolution.